îți mulțumim. Îți mulțumim, o Domnul și Dumnezeu nostru Sfânt, căci Tu ne ești paza noastră și al nostru acoperământ. Fii pururea cu noi, ne scapă din nevoi, ca noi scăpați din greu să-ți mulțumim mereu. De orice primijește, sub adăpostul Tău ne ia îndepărtează răul, ne scapă de încercarea grea. Întinde a Tale aripi sub ele, să ne odinim și după izbăvire, ajută-ne să-ți